In the Father, the Son, and the Holy În Spirit. numele Amen. Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Lord Jesus, I give you the little pebble of my will in exchange for the gift of living in your divine will. Iisuse, îți dăruiesc mica pietricică a voinței mele, în schimb, dă-mi harul de a trăi în voința divină. And my Lord Jesus, I fuse myself into your divine will. Doamne Iisuse, mă contopesc în voința Ta divină. I fuse into will my every thought, word, breath, and heartbeat. Contopesc în voința Ta divină fiecare gând, cuvânt, respirație, bătaie de inimă. I fuse into your will the flow of my blood. Contopesc în voința Ta divină curgerea sângelui meu. I fuse into your will every act I've done today and every act that I will do. Contopesc în voința divină fiecare act pe care l-am făcut astăzi și fiecare act pe care îl voi face. I abandon myself to your divine will. Mă abandonez voinței Tale divine. I resign myself to your divine will. Mă resemnez voinței Tale divine. Lord Jesus, you want to talk and listen, so we're going to talk and listen with you. Iisuse, Tu vrei să vorbești și să asculți, iar noi vom vorbi și vom asculta împreună cu Tine. Come divine will, come speaking my speaking, come thinking my thinking, come breathing my breathing and beating my heartbeat. Vino voință divină, vino vorbește în vorbirea mea, respiră în respirația mea, gândește în gândirea mea, vino în bătăile de inimă ale mele. Can you do an Our Father with the group, please? Yes. Iar acum voi face un Tatăl nostru. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Amin. Our Lady, Queen of the Divine Will, pray for us. Doamna noastră, Regina voinței divine, roagă-te pentru noi. Saint Joseph, pray for us. Sfinte Iosife, roagă-te pentru noi. Saint God Louise Picaretta, pray for us. Servitoarea lui Dumnezeu Luisa Picareta, roagă-te pentru noi. And Saint Hannibal de Francia, pray for us. Sfinte Hannibal de Francia, roagă-te pentru noi. In the Father, the Son, and the În Holy numele Spirit. Tatălui și al Amen. Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Now, are you able to read the first paragraph of the entry that I proposed? Yes. Ne-a trimis Derek un paragraf despre tema pe care am anunțat-o pe grup și o să citesc acum un paragraf din el, primul paragraf. Fiica mea, pașaportul pentru a intra în beatitudine, pe care sufletul o poate poseda pe pământ, trebuie să aibă 3 semnături. Trebuia să încep la început. După ce am trecut prin zile amare de lipsă și pentru reproșul binecuvântatului Iisus, pentru nerecunoștința și rezistența mea la voința Lui și la harurile Lui, în această dimineață, venind, mi-a spus: Fiica mea, pașaportul pentru a intra în beatitudine, pe care sufletul o poate poseda pe pământ, trebuie să aibă 3 semnături, iar acestea sunt resemnarea, umilința și ascultarea. Resemnarea perfectă la voința mea este ca ceara care topește voințele și formează una singură. Este zahăr și miere. Totuși, la o mică rezistență la voința mea, ceara se separă, zahărul devine amar, iar mierea se transformă în o travă. Acum, nu este suficient să fii resemnat. Sufletul trebuie să fie convins că cea mai potrivită hrană pentru el și cel mai bun mod de a mă glorifica este să facă întotdeauna voința mea. Aici este necesară semnătura umilinței, pentru că umilința produce cunoaștere. Dar cine înnobilează aceste două virtuți? Cine le întărește? Cine le dă perseverență? Cine le ține strâns legate, în așa fel încât nu pot fi separate? Cine le încoronează? Ascultarea. O, da, ascultarea distruge voința cuiva și tot ceea ce nu este material.
Ascultarea spiritualizează totul și ca o coroană pune totul în jurul ei. Deci, resemnarea și umilința, fără ascultare, sunt instabile, dar cu ascultare vor deveni ferme și stabile. Aici apare necesitatea semnăturii ascultării, așa încât acest pașaport poate circula pentru a trece în regatul spiritual al beatitudinii, în care sufletul se poate bucura aici jos. Fără aceste 3 semnături, pașaportul nu are valoare, iar sufletul va fi respins din regatul beatitudinii și va fi forțat să rămână în regatul neliniștii, al fricii de pericol. Iar spre nenorocirea lui, el își va fi propriul bine, iar acest bine propriu vor avea ca însoțitori mândria și protestul. Thank you. Welcome. So, the 3 signatures that are required in order to possess beatitude upon earth Deci cele 3 semnături care sunt necesare pentru a poseda beatitudinea pe pământ are resignation, humility, and obedience. sunt resemnarea, umilința și ascultarea. Now, Jesus wills that we have beatitude on earth. Iisus dorește ca noi să avem pe pământ această beatitudine. This is what Adam and Eve had before the fall. Aceasta au avut-o Adam și Eva înainte de căderea în păcat. And this is a grace that the church has received from Jesus already. Iar aceasta este un har pe care biserica l-a primit deja prin Iisus. So, a number of souls of the 20th century had the state of beatitude while they were alive on earth. Un anumit număr de suflete din secolul 20 au avut această stare de beatitudine cât au trăit pe pământ. So this is a state of holiness that Jesus wants for us. Deci această beatitudine este o stare de sfințenie pe care Iisus o dorește pentru noi And therefore it is a state that we should desire. și prin urmare este o stare pe care ar trebui să o dorim și noi. And Jesus gives us very, very simple guidance as to how we can receive this gift. Iar Iisus ne dă coordonate foarte, foarte simple pentru a putea primi acest har. Now we have to remember that the heights of holiness are not something that we attain to. Trebuie să ne amintim că starea de sfințenie nu este un lucru pe care noi îl putem obține. They are a grace that God gives to us. Este un har pe care îl primim de la Dumnezeu. And our task is to learn how to receive. Iar sarcina noastră este să învățăm cum putem să primim acest har. So the first thing is to listen to the words of Jesus Primul lucru este să ascultăm de cuvântul lui Isus and to receive those words into our heart. și să primim acest cuvânt în inimile noastre. So the first thing we have to learn to do is to resign ourselves. Deci, primul lucru pe care trebuie să-l învățăm să-l facem este să ne resemnăm. Now Jesus wants us to be perfectly resigned to his will. Isus dorește pentru noi să fim perfect resemnați voinței Lui. This perfect resignation requires passivity on our behalf. Această resemnare presupune o pasivitate în comportamentul nostru. It means accepting everything in our life as being from God. Înseamnă să acceptăm tot ceea ce ni se întâmplă și apare în viața noastră ca venind de la Dumnezeu. Now, it doesn't mean that God isn't going to change your lives in one way or another. Asta nu înseamnă că Dumnezeu are de gând să ne schimbe viața într-un fel sau altul. But it does mean that we need to be resigned in this very moment to the divine will. Asta înseamnă că trebuie să fim resemnați Lui în acest moment, voinței Lui.
especially in respect of the difficulties of life. Și mai ales în momentele în care apar dificultăți în viață. It is the crosses that are the hardest thing to be resigned to. Sunt crucile cele mai grele la care ar trebui să ne resemnăm. Especially on a subconscious level. Mai ales când sunt la un nivel al subconștientului. Because we might think we are accepting our crosses, Pentru că noi putem crede că ne-am acceptat propria cruce, but subconsciously there can be a strong desire to throw the crosses away. dar în subconștient putem avea o dorință foarte puternică de a arunca deoparte crucea noastră. So we have to learn to fully receive all the crosses consciously and subconsciously. Deci trebuie să învățăm să ne acceptăm crucile pe care le primim atât conștient cât și subconștient. And this requires resignation to the divine will. Iar pentru asta este necesară resemnarea la voința divină. And that means completely resigning yourself and saying, okay, Jesus, my life is as you would will it. Asta și înseamnă că trebuie să spunem, bine Iisuse, mă resemnez, viața mea este exact așa cum Tu dorești să fie. Now Jesus tells us that perfect resignation to his will is wax that melts. Iisus spune că perfecta resemnare la voința Lui divină este ca ceara care se topește. It melts the human will and the divine will and makes them both one. Topesc voința divină și voința umană și fac din cele două una singură. Now this isn't just resignation, this is perfect resignation. Iar asta nu este doar resemnare, este resemnarea perfectă. Now if you think that you will never be perfectly resigned to the divine will, Dacă cumva vă gândiți că niciodată nu o să fiți resemnați perfect voinței divine, well, in a sense you'd be correct. într-un anumit sens ați avea dreptate. Perfect resignation to the divine will is a grace given by God. Perfecta resemnare la voința divină este un har pe care dat de Dumnezeu. And what we have to do is learn to receive that grace. Ceea ce avem noi de învățat este să primim acest har. Now Jesus reveals through his word what he wants to give to the soul. Iisus ne revelează prin cuvintele sale ceea ce vrea să dea sufletului. So he reveals to us that he wants us to have beatitude on earth. Deci, El ne revelează că vrea să avem beatitudine pe pământ. And then he reveals to us the three things that are necessary in order to receive beatitude on earth. Și apoi ne spune despre aceste trei lucruri care sunt necesare pentru a avea beatitudinea pe pământ. So the first thing is this perfect resignation. Deci, primul lucru este resemnarea perfectă. Now, I want to go back to the first paragraph. Aș vrea să mă reîntorc la primul paragraf. When Louisa says, my ingratitudes and resistance to his will and his graces. Când Luiza spune despre faptul că avea rezistență și nerecunoștință față de voința lui și față de harurile lui. So we have to learn how not to resist his will and not to resist his graces. Deci noi trebuie să învățăm cum să facem să nu rezistăm la voinței lui și la harurile lui. And St. Hannibal the Fancier talks about this in his meditations on the hours of the Passion. Sfântul Hannibal de Francia vorbește despre acest lucru în meditațiile lui la orele pătimirii. He references souls. He speaks about being docile
to the promptings of grace. El vorbește acolo despre a fi docil și prompt la har. So we have to learn to be docile to the promptings of grace. Deci, noi trebuie să învățăm să devenim docili atunci când ni se dă harul. This means we need to cultivate a sensitivity to the interior movement of grace. Aceasta înseamnă că trebuie să ne cultivăm o sensibilitate la mișcarea interioară a harului. And in order to do that, we have to cultivate an interior silence and solitude. Iar pentru a putea cultiva acest lucru, trebuie să cultivăm mai înainte tăcerea și solitudinea interioară. Now, notice the use of the word cultivate. Să ne uităm puțin la acest cuvânt, a cultiva. That means to prepare the soil of the soul. Înseamnă în mod normal a pregăti solul pentru o cultură. Now, interior silence is a grace from the Holy Spirit. Tăcerea interioară este un har de la Duhul Sfânt. But it comes about like but it requires us to have exterior silence first. Și presupune din partea noastră ca prima dată să avem tăcerea exterioară. So we have to learn how to spend time in silence. Deci primul lucru care trebuie făcut este să învățăm cum să petrecem timpul în tăcere. Now the more time we spend in silence, the more we will be disposed for interior silence. Cu cât mai mult timp vom petrece în tăcerea exterioară, cu atât mai mult vom fi dispuși să primim și să avem tăcere interioară. Now, as our soul becomes quieter, it also becomes more rested. Pe măsură ce sufletul devine mai liniștit, în aceeași măsură devine și mai odihnit. That quiet and rest disposes the soul for graces from God. Această liniște și această odihnă a sufletului îl dispune în a primi harul de la Dumnezeu. It enables the soul to be more sensitive to the very subtle movements of grace. Îl face pe suflet să fie mai sensibil la mișcările subtile ale harului. Now, by way of an example, Acum o să vă dau un exemplu. if you were out and about, If you what? if you're going for a walk, Dacă mergeți la plimbare, de exemplu, now if it's wet and windy, you would be very aware of the wind and the rain. Și afară este vânt și ploaie, voi ați fi foarte conștienți de acest vânt și ploaie care sunt lângă voi. However, if you're having conversations with people and you're distracted and it's a gentle breeze, you might not notice it. Totuși, dacă ați avea o discuție cu persoane din jurul vostru și ați vorbi ceva și în jurul vostru ar fi o briză fină, poate că ați simți-o. You will notice the gentle breeze when you are quiet and when you are still. Dar ați simți această briză fină mult mai bine atunci când sunteți liniștiți și când sunteți relaxați în odihnă. Now the same thing happens to the soul of prayer. Același lucru se întâmplă și cu sufletul în rugăciune. The more the soul is quiet and at rest, the more it notices the gentle breeze of grace.
Cu cât sufletul este mai liniștit și mai odihnit, cu atât mai mult va simți mișcările fine ale harului. Now, there is a gentle breeze of grace taking place right now. O mișcare fină a harului se întâmplă chiar în momentul acesta. Because Jesus is teaching you about the subtle movements of grace. Pentru că Isus vă învață despre mișcările subtile ale harului. And what he wants to do is prepare your soul for the grace of perfect resignation to his will. Ceea ce vrea să facă este să vă pregătească sufletul pentru resemnarea perfectă la voința lui. Now, if I say to you, Jesus wants you perfectly resigned to his will, Dacă eu vă spun vouă, Isus vrea să vă resemnați perfect voinței lui, but you respond by saying, oh, I could never be perfectly resigned. voi ați putea răspunde, niciodată n-aș putea să mă resemnez perfect. But you're immediately rejecting the grace that Jesus is offering your soul. Prin asta imediat respingeți harul pe care Isus vrea să-l infuzeze în sufletul vostru. Because grace can be imparted in a very particular way. Pentru că harul poate să fie împărțit în foarte multe moduri particulare. Okay, this is St. Paul's letter to the Ephesians. Acum o să vă dau un exemplu din scrisoarea Sfântului Apostol Pavel către Efeseni. Okay, first of all, in Ephesians chapter 4, verse 7. Scrisoarea către Efeseni, capitolul 4, versetul 7. Paul writes that grace was given to each of us according to the measure of Christ's gift. Iar pacea lui Dumnezeu care, you said, just say again, chapter Sure. 4, Chapter 4, verse 7. yes, we have a little bit different here, but anyway. Deci, eu am în față traducerea catolică și un diferită, vă spun cum e aici. Iar pacea lui Dumnezeu care întrece orice închipuire va păzi inimile și gândurile voastre în Iisus Hristos. Okay. Now in chapter 4, verse 29, Yes. Paul says this. I'll read out the whole lot and then you can follow on. No foul language should come out of your mouths, but only such as is good for needed edification, that it might impart grace to those who hear. Just a second. Sure. Deci, să nu iasă din gura voastră nicio vorbă rea, ci ceva bun, spre edificarea necesară, ca să dea har celor ce ascultă. So grace is being imparted to you as I am teaching. Deci, harul se împarte fiecăruia dintre voi pe măsură ce eu vă învăț. And this is how the church catechizes people. Și acesta este modul în care biserica catehizează oamenii. We impart grace with our words. Noi împărțim harul cu cuvintele noastre. So when I speak into your life, Deci, eu când vorbesc în viața voastră, that Jesus wants to give you a grace of resignation to the divine will, că Iisus vrea să vă dea harul resemnării în voința divină, your response should be, yes please Lord, fiat. Răspunsul vostru ar trebui să fie, da, te rog, Doamne, fiat. And then Jesus can fuse into your soul the grace of resignation to the divine will. Iar apoi Iisus poate să infuzeze în sufletul vostru harul resemnării în voința divină.
which is the first signature on the passport to beatitude on earth. care este prima semnătură pe pașaportul beatitudinii pe pământ. Now, earlier, Louisa speaks about resisting grace. Mai devreme, Luiza a vorbit despre rezistența la har. We have to be careful that we do not resist the graces that God is offering our souls. Trebuie să fim atenți ca noi să nu ne opunem harului pe care Iisus vrea să îl pună în sufletul nostru. So Jesus wants to fuse into your soul three graces, Deci Iisus vrea să pună în sufletul vostru 3 haruri or rather he wants to increase these in your soul. și ar vrea să le mărească pe acestea în sufletul vostru. They would be perfect resignation to the divine will, Ar fi perfecta resemnare la voința divină, humility and obedience. umilința și ascultarea. Now let's take a look at the virtue of obedience. Să ne uităm acum puțin la această virtute a ascultării. As you're probably aware, we've had a communication from the postulator of Louisa's cause. Probabil că sunteți la curent cu faptul că a înaintat cauza pentru beatificarea Luizei. Now this communication was released on the 10th of August. Acest comunicat a fost emis în data de 10 august. So that was just before the Feast of the Assumption. A fost doar cu puțin timp înainte de înălțarea Sfintei Fecioare. And the Feast of the Assumption, Jesus says, is the feast of the divine will. Iar despre această sărbătoare Iisus a spus că este sărbătoarea voinței divine. So this communication, which is also called the nihil obstat, is given to us just before the Feast of the Assumption. Acest comunicat, care se mai numește în biserica noastră și nihil obstat, a fost emis cu puțin timp înainte de această sărbătoare. And this is from the magisterium. Iar asta este din magisterium. So we have an obligation to be obedient to the content. Deci noi avem obligația să fim atenți la conținut. Now, I just want to think carefully about the communication that has been issued. Să fim atenți și să ne uităm puțin la acest comunicat care a fost emis. If a visionary or a mystic released a communication onto YouTube, Dacă un vizionar sau un mistic emite un comunicat pe YouTube, often Catholics treat those communications as from God. adesea catolicii consideră aceste comunicate ca fiind de la Dumnezeu. And therefore, many Catholics almost treat them as infallible. Și, prin urmare, foarte mulți catolici le tratează ca fiind aproape infailibile. However, when we get a communication from the magisterium, Și totuși, când avem un comunicat din partea magisteriului, not so much attention is paid to the content. nu este acordat atât de mult atenția conținutului ei. Yet, God speaks through the magisterium. Și totuși, Dumnezeu vorbește prin magisterium. And we have an obligation to obey the magisterium, but we don't have an obligation to obey a mystic. Dar și noi avem obligația să ne supunem magisteriumului, dar nu avem obligația să ne supunem vreunui mistic. So let me give you a few of the points from this document that he's asking from us. Să vă dau câteva referințe din acest document și ceea ce el ne cere nouă. For example, he has cautioned us against an obsessive view of God's justice. Ne face conștienți de obsesiva noastră
viziune de a ne uita mai mult la justiția divină. For example, some people focus a lot on Louisa's writings regarding chastisements. De exemplu, multe persoane se concentrează foarte mult asupra scrierilor Luisei care se referă la pedepse. But this postulator is saying we must stop doing that. Iar acest comunicat spune că trebuie să ne oprim să facem asta. He's telling us that, just bear with me, we must highlight the importance of the Lord's merciful and gratuitous love. Face referire la faptul că trebuie să ne concentrăm, să remarcăm și să ne concentrăm pe milostivirea și iubirea lui Dumnezeu. And he says that the divine will is the Heavenly Father's merciful appeal. Mai spune acolo că voința divină este apelul milostivirii Tatălui Ceresc. Therefore, we have an obligation to proclaim God's merciful love. Prin urmare, noi avem obligația de a proclama și noi iubirea milostivă a lui Dumnezeu. And to stop proclaiming God's justice and the chastisements. Și să ne oprim să proclamăm despre justiția lui Dumnezeu și despre pedepsă. Also, in order to proclaim God's merciful love, we must become messengers of mercy. De asemenea, pentru a putea proclama dragostea milostivă a lui Dumnezeu, noi înșine trebuie să devenim mesageri ai milostivirii. After all, the fundamental message of the divine will is the era of peace that is coming. Pentru că știm că mesajul fundamental al voinței divine este era păcii care urmează să sosească. And the peace that this gift fosters in the soul. Iar în pace acest dar se așează în suflet. Now, if you're focusing on justice and chastisements, you will not cultivate peace in your soul. Dacă vă concentrați asupra justiției și pedepselor, nu o să cultivați pacea în sufletul vostru. In fact, you will cultivate fear. Ci mai degrabă și de fapt o să cultivați frica. And I have witnessed this. Iar eu am fost martor la așa ceva. I have seen people, I've met people who have only heard about chastisements. Am întâlnit persoane și am văzut persoane care au auzit doar despre pedepse. And as a result, they won't go to church and they don't want the divine will. Și ca urmare, ei nu merg la biserică și nu vor să audă de voința divină. So we have to listen to the voice of the church. Deci, noi trebuie să ascultăm de vocea bisericii. We need to become messengers of mercy. Trebuie să devenim mesageri ai milostivirii. Because the only answer to a sinful world is the message of mercy. Pentru că singurul răspuns al unei lumi păcătoase este mesajul milostivirii. The only solution for sin is mercy. Singura soluție pentru păcat este milostivirea. Now, for you to become a messenger of mercy, you must be a recipient of mercy. Iar voi, pentru a deveni mesageri ai milostivirii, trebuie să puteți să fiți primitori ai acestei milostiviri. And God desires to shower you with His mercy. Iar Dumnezeu vrea să vă îmbăieze în milostivirea Lui. And if you want to become saints, you need to fully receive all of the mercy God wishes to give you. Iar dacă vreți să deveniți sfinți, trebuie să primiți toată milostivirea pe care Dumnezeu vrea să vă dăruiască.
Because the only obstacle between you and God is your sin. Pentru că singurul obstacol dintre voi și Dumnezeu sunt păcatele voastre. And the only solution for your sin is the mercy of God. Și singura soluție pentru aceste păcate este milostivirea lui Dumnezeu. So when you fully receive God's mercy, Iar când voi primiți în întregime milostivirea lui Dumnezeu, you have fully received the solution for your sin. ați primit și soluția pentru păcatele voastre. And therefore you will be saints. Prin urmare, veți deveni sfinți. Now let me look again at this communication. Să ne mai uităm puțin la acest comunicat. He asks us to have greater faithfulness to the teaching of the church. Ne spune că trebuie să avem mai multă încredere în învățăturile bisericii. And he wants us, in fact he says, it is indispensable and incumbent. Incumbent? Okay, just stay with indispensable. Ok. Este scris acolo că este indispensabil That we should strive to anchor the reading of these writings in the doctrine of the church. Deci este indispensabil ca noi să ne străduim, să citim aceste scrieri în lumina doctrinei bisericii. So our teaching of Louisa, or our reading of Louisa, cannot be divorced from the teaching of the church. Deci aceste scrieri ale lui Isei nu pot fi separate de învățătura bisericii. So we have to be obedient. Deci noi trebuie să fim ascultători. He also talks about the resurrection. De asemenea vorbește și despre înviere. He says the cross is to be looked at, contemplated, and welcomed. Crucea este cea care trebuie să fie privită, contemplată și bine primită In the resplendent mystery of the resurrection of Christ. în splendoarea misterului învierii lui Hristos. So when we contemplate the cross, it must be contemplated in the mystery of the resurrection. Deci când contemplăm crucea, noi trebuie să o facem în lumina misterului învierii. This because the divine will is the resurrection from the dead. Pentru că voința divină este învierea din morți. And if we only contemplate the cross, we only contemplate death. Pentru că dacă contemplăm pur și simplu crucea, de fapt contemplăm doar moartea. Pope Francis talks about this in his document on evangelization. Papa Francisc vorbește despre asta în documentele lui despre evangelizare. The necessity to proclaim the resurrection of Jesus. Necesitatea de a proclama învierea lui Isus. We often get stuck at the cross. Adesea noi suntem blocați la picioarele crucii. But we need to move also to the resurrection. Contemplate them both. Dar trebuie și să ne mutăm spre înviere. Trebuie să le contemplăm pe amândouă. Now once again, this is where you have to cultivate obedience. Deci, încă o dată, aceasta are legătură cu faptul că voi trebuie să cultivați ascultarea. As children of the divine will, you are not here to do your own will. Ca copii ai voinței divine, voi nu sunteți aici ca să faceți voința voastră proprie. You are here to be obedient to the message of Christ. Sunteți aici ca să ascultați și să fiți ascultători la mesajul lui Hristos. And so Jesus wants us to cultivate this obedience. Iar Isus vrea să cultive în noi această virtute a ascultării. Now here it talks about humility.
Mai departe vorbește despre umilință. He says the greatest good for herself, for the soul, and the best way to glorify me is to always do my will. În scriere se spune cel mai bun mod, cea mai bună hrană pentru suflet și cel mai bun mod de a mă glorifica pe mine este tu, always do my will. Este ca întotdeauna să faci voința mea. And then he says this is the necessity of the signature of humility. Iată, din acest motiv este necesară această semnătură a umilinței. Because what does humility teach us? Pentru că umilința este cea care ne învață. It teaches us that without God we can do nothing. Umilința este cea care ne învață că fără Dumnezeu nu putem face nimic. So by being humble, we will only ever do God's will. Iar dacă suntem umili, întotdeauna vom face doar voința lui Dumnezeu. The sin of pride is where I want to do it on my own. Păcatul mândriei este cel care spune, eu vreau să fac lucrurile astea de unul singur. And our world is full of pride. Iar voința noastră este plină de mândrie. Humility is, I can only do this with God. Umilința este cea care spune, eu nu pot face asta decât cu Dumnezeu. And this is your pathway in your interior life. Iar ea e drumul către viața voastră interioară. Now, with regards to obedience, referitor la ascultare, supunere, obedience crowns humility and resignation. Ascultarea, supunerea este cea care le încoronează umilința și humility and obedience. Sorry, humility and resignation. And resignation, yes. Deci ascultarea este cea care încoronează resemnarea și umilința. Now, with obedience, humility and resignation become fixed and stable. Cu ajutorul acestei ascultări, resemnarea și umilința devin ferme și stabile. And you are called to be obedient to the magisterium. Deci, și voi sunteți chemați să fiți ascultători, să vă supuneți magisteriului bisericii. Now, with these three signatures in place, cu cele trei semnături, Jesus says the soul can pass into the reign of the spiritual beatitude. Iisus spune că sufletul poate păși în împărăția beatitudinii. Now let's just take a look a little bit more at obedience. Să ne mai uităm încă puțin asupra ascultării. See, Jesus was obedient to a dreadful suffering and death. Iisus a fost ascultător până la moartea oribilă, suferință și moartea oribilă pe care le-a îndurat. You are only being asked to obey the teaching of the church. Voi sunteți rugați doar să ascultați și vă supuneți învățăturilor bisericii. None of us are being crucified. Niciunul dintre noi nu a fost crucificat. We are simply being asked to obey the postulator of the cause. Suntem pur și simplu rugați să ne supunem comunicatului emis de sfințire. And this response of ours will produce peace in the soul. Iar răspunsul nostru va produce pace în suflet. And then we can be more perfectly resigned to His divine will. Și în felul acesta vom putea fi resemnați mai perfect voinței divine. Now, to be resigned, you just have to keep repeating it all day. Pentru a fi resemnat, trebuie să
să repetăm acest lucru de-a lungul zilei. In all the different things that happen to you during the day, just keep telling God, I resign myself to your divine will. În lucrurile care ți se întâmplă de-a lungul întregii zile, doar trebuie să repeți mereu, mă resemnez voinței tale divine, Doamne. Keep resigning yourself to His divine will. Continuați să vă resemnați pe voi înșimă voinței divine. And then as you journey through your day, try not to do anything without first invoking the divine will. Și în ceea ce faceți în decursul zilei, încercați să nu faceți nimic înainte de a invoca voința divină. And therefore, you will be cultivating humility. Și prin asta voi veți cultiva umilința. Okay, now, does anybody have any questions at this point? Are cineva vreo întrebare cu privire la, până la acest punct, cu privire la ce s-a discutat? Angela! Da. Aș vrea să-l întreb ce părere are dacă noi avem un necaz foarte mare și ne-am obișnuit să ne rugăm cu intenții, chiar și liturghii nu se fac cu intenții. Asta ar însemna că nu ne supunem în totalitate voinței divine. Nu? Nu știu, îl întreb. Angela says, if we have a problem, a big problem, an issue, and we used to pray specifically for this problem, even to go to the mass and to offer the mass for this problem. We can conclude in this situation that we are not, we do not obey entirely to the divine will. We do not resign entirely to the divine will. That's correct. E adevărat. For example, the problem with the divine will for the last year De exemplu, problema cu voința divină în ultimul an is that Louisa's cause was put on pause. a fost că cauza Luisei a fost pusă deoparte. And consequently, people started speaking out against the divine will. Și prin urmare, oamenii au început să vorbească împotriva voinței divine. And many people were worried about Louisa's process going forward. Și multe persoane au evitat acest proces, b-au intrat, b-au ieșit, s-au mișcat de colo-colo. Some people saw it as being a problem. Și pentru ele asta era o problemă. But it wasn't a problem. Dar nu era o problemă. God has got the cause moving forward again. Dumnezeu a pus cauza de beatificare să meargă mai departe. So there was nothing for us to worry about. Deci nu a fost nimic pentru care să se îngrijoreze cineva. And all we need to do is be resigned. Tot ceea ce a trebuit să facem a fost să ne resemnăm. Now, if you do the novena of abandonment to divine providence, Dacă voi faceți novena abandonării la providența divină by Father Dolindo, de Părintele Dolindo, Jesus tells you clearly in that you shouldn't be worried about things. Iisus spune clar în acea novenă, nu trebuie să vă îngrijorați pentru diverse lucruri. He says, surrender it all. El spune, a vă resemna, a vă preda, este totul. Now, it's good to pray about things, Este bine să te rogi pentru lucruri, but it's more important to do your acts and rounds in the divine will. dar este mult mai important să faci actele și rotirile în voința divină. Now, let me give you another example of this. Să vă mai dau un exemplu al acestui lucru. When I was in Medjugorje a couple of months ago, Când eram în Medjugorje acum câteva luni, I was asked to do a healing service.
am fost rugat să fac un serviciu de vindecare. And I don't normally do healing services. Și eu în mod normal nu fac astfel de servicii. But we were in a hotel and the group asked me to do it, so I did it. Dar eram la hotel, grupul m-a rugat să fac asta și am făcut-o. Now, I was praying specifically for back, neck and shoulder problems. M-am rugat în mod particular pentru acel spate, acel gât și acea coapsă care aveau probleme. And as I was praying for each person to be healed, Și pe măsură ce mă rugam pentru fiecare persoană ca să fie vindecată, God started healing them before we even started praying for them. Iisus a început să-i vindece chiar înainte de a mă ruga pentru ei. See, God can operate powerfully without our involvement. Deci Dumnezeu poate opera cu multă putere chiar fără ca noi să-L invocăm. So you need to think prayerfully about what this means for your life and the way you pray. Trebuie să te gândești ce înseamnă asta pentru viața ta și pentru modul în care te rogi. Especially if you're consecrated to Mary. Și mai ales dacă sunteți consacrați Mariei. Because St. Louis de Montfort tells us that we shouldn't worry about things. Pentru că Louis de Montfort ne spune, nu trebuie să ne îngrijorăm pentru lucruri. If you're a slave of Mary, you simply abandon everything in your life to Mary and let her take care of it. Dacă ești slujitorul Mariei, pur și simplu trebuie să îi dai ei toate din viața ta și ea se va îngriji de ele. Well, I actually think it boils down to trust. Și eu, de fapt, cred că este o problemă de încredere. If we have perfect trust, Dacă, that brings down all the graces we need. dacă avem încrederea perfectă, Dumnezeu ne va aduce toate harurile de care avem nevoie. When trials come our way, it can shake our trust. Când apar încercările în drumul nostru, acestea pot să ne zdruncine încrederea. I hope this is making sense. Sper că are sens ce ți-am spus. Da, mai doresc să îl întreb că totuși multe persoane din grupul de rugăciune simțim nevoia să aplicăm, cum știam, intenții. Să renunțăm sau să așteptăm momentul în care va veni de la noi, de la fiecare, renunțarea la aceste intenții. Mai auzi, Mihaela? Da, Angela, da. Angela says not only her, but a lot of persons in our prayer group feel this need to say the intentions. And what is your suggestion to give up to say our personal intentions in our prayers, or just to continue like this, and at one point God will show us we have to stop, and we will have the power to say stop, I am not going to pray with my intention, so I leave everything in God's hands. Yes, I would agree with this. I think it's important to keep up your intentions. Consider că este important să menții intențiile în rugăciune. But you also have to recognize that the solution is going to be resignation and trust. Dar trebuie în același timp să recunoști că soluția este încrederea și resemnarea. Now, you can be giving your intentions to God and telling God, asking God to help you. Poți să-i dai lui Dumnezeu intențiile tale, rugându-L pe Dumnezeu să te ajute. But my question here is this. Dar întrebarea mea aici este: Do you believe God will help you? tu cu adevărat crezi că Dumnezeu te va ajuta? Are you repeating the same prayer day after day after day? Repeți aceeași rugăciune zi de zi de zi?
Or are you saying to God, okay, God, this is your will, I'm going to leave it in your hands? Sau îi spui, bine, Doamne, este voința Ta și o las în mâinile Tale? Because the thing that God wants you doing is the rounds and the acts in the divine will. Pentru că lucrurile pe care Dumnezeu vrea să le facem sunt actele și rotirile în voința divină. Now, a couple of weeks ago, I spoke to you about the difference between looking at ourselves and looking at God. Acum câteva săptămâni am vorbit cu voi despre a te uita la tine însuți și a te uita la Dumnezeu. If we are focused upon ourselves, we're always going to be telling God our problems. Dacă ne vom concentra asupra noastră înșine, mereu vom vedea că avem diverse probleme. But if we are focused on God, He will take care of every problem. Dar dacă ne vom concentra asupra lui Dumnezeu, El va avea grijă de fiecare din problemele noastre. Think about what happened with Louisa. Să ne gândim ce s-a întâmplat cu Luisa. In the early 20th century, Jesus revealed to her that World War I was going to happen. La începutul secolului 20, Iisus i-a revelat că va avea loc primul război mondial. Now Louisa didn't say, we must stop the war. Luisa nu a spus, trebuie să oprim războiul. Instead, she listened to Jesus. În schimb, l-a ascultat pe Iisus. And Jesus asked her if she would suffer in order to shorten the war. Și Iisus a întrebat-o dacă vrea să sufere pentru a scurta acest război. And Louisa shortened World War I by around 5 years because of her intercession. Luisa a scurtat acest război cu aproximativ 5 ani datorită mijlocirii ei. So Louisa was taking care of God's business. Deci Luisa s-a ocupat de afacerile lui Dumnezeu. And you have been called into the same thing. Iar voi sunteți chemați să faceți același lucru. So I invite you to think carefully, discern this for yourselves. Vă invit să gândiți cu atenție și să discerneți aceste lucruri. So I would never say, don't make your petitions. I wouldn't say that. Nu o să spun niciodată să nu vă puneți intențiile. Nu o să spun asta. But I would say to think about how much you're trusting Jesus to take care of everything. Dar să vă gândiți la cât de mult vă doriți voi ca Iisus să aibă grijă de toate. And also to recognize that Jesus is calling you into a deeper interior life. Și să recunoașteți că Iisus vă cheamă la o viață interioară mai profundă. And you might find that you're telling God a lot less. Și ați putea să găsiți că voi îi spuneți lui Iisus mult mai puține. You might find you're being far more peaceful. Ați putea să găsiți că voi sunteți mult mai în pace. You're being more restful and quiet. Mult mai liniștiți și mai odihniți. Irina, you've got your hand up. Irina, nu, iarăși ca de obicei nu te auzi deloc. Te aude? Acum da. Te aude? Acum da. Ok. Mai întâi pentru toți vă rog să nu ieșiți când iese direct pentru că trebuie să vă anunț ceva pe toți. Și întrebarea este, mă bucur Derek pentru că ai spus că nu ne vei spune ca să renunțăm la cererile noastre, pentru că însuși Iisus ne-a zis, cereți și vi se va da, bateți și vi se va deschide. Într-adevăr, cererea noastră trebuie să fie în libertatea voinței divine. Adică, Doamne, mie mi-ar place lucrul acesta pentru cineva, dar Tu ești Cel care alegi. Adică eu cred că e important pentru comuniunea dintre noi și Dumnezeu ca să îi spunem că chiar Iisus a zis, cere și vi se va da. Și mă bucur pentru ce a zis și cred că e important.
Atât vroiam să-i spun. Ok. Ai înțeles? Da, sper că da. Irina said she is glad that you said that we should not have to stop our intention in our prayers, because also Jesus says, ask and you will receive. And if we want to give up to our intention, we should do this in our free will, with our free will. This is what Irina says. This is true. Just one thing with regards to Jesus saying, ask and you shall receive. Referitor la ceea ce a spus Iisus, cere și vei primi. Often when we are asking Jesus for things, it's often to do with the things of this world. Foarte adesea când noi cerem ceva lui Iisus, îi cerem lucruri referitoare la această lume. Whereas Jesus actually wants us to give us the more valuable things of his kingdom. Când, de fapt, Iisus vrea să ne dea lucruri mult mai valoroase, lucruri ale împărăției sale. For example, de exemplu, how many of you on a daily basis ask Jesus for the grace of beatitude? Câți dintre voi îi cereți lui Iisus în orarul vostru zilnic harul beatitudinii? But we will very readily pray for material things. Și când noi ne rugăm cu mult mai multă însuflețire pentru lucruri materiale. Whereas Jesus wants to embellish our soul with the rich treasures of his kingdom. Dar Iisus vrea să împodobească sufletul nostru cu bogățiile împărăției sale. Those rich treasures are more readily given when the soul is quiet before God. Și aceste bogății sunt date mult mai ușor sufletului atunci când acesta este liniștit și în pace în fața lui Dumnezeu. So although I say to you to keep on your petitions, I also say cultivate silence. Și deși vă spun continuați cu intențiile voastre, vă spun de asemenea cultivați tăcerea. Okay, it's 7:10 in England, so I'll now pray for you. Este și 10 în Anglia, o să închidem, o să mă rog acum pentru voi. Angela's got another question. Angela mai are o întrebare. Da, nu vreau să abuzez de timp, dar totuși vreau să-l întreb că nu ar fi mai corect când cineva spune fă o intenție pentru mătușa care a murit, să spunem fă un act în voința divină pentru acea persoană. Cred că 100% ai dreptate ce ai zis, dar oricum îl întreb. Yes, Angela says, for example, when someone asks a prayer for a person who died recently, it's better to make an act in the divine will for that person instead of a classic Catholic prayer. And you can do both, because you can turn the classic prayer into an act in the divine will. Da, zice, poți să le faci pe amândouă pentru că o rugăciune clasică catolică o poți transforma într-un act în voința divină. Because an act in the divine will isn't just something physical. An act in the divine will can be a prayer. Un act în voința divină poate fi, desigur, și o rugăciune. So the soul who has died benefits from you in the divine will hugely. Iar sufletul care a murit va beneficia în voința divină datorită ție imens. Okay? În regulă? Da, mulțumesc. Okay. Yes. St. Joseph the Worker. Let's ask St. Joseph the Worker to pray for us. Sfântul Iosif Muncitorul se va ruga pentru noi. In the Father, the Son, and the Holy În Spirit. numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. So, St. Joseph, you are the man of silence. Sfinte Iosife, tu ești omul tăcerii. You're the one who listened to God and who obeyed Him. Tu ești acela care l-ai ascultat pe Dumnezeu și te-ai supus Lui. And God entrusted you
with his mother and with his son. Iar Dumnezeu ți-a încredințat ție mama și fiul său. So St. Joseph, I entrust to you all these children of the divine will. Sfinte Iosife, îți încredințez ție acești copii ai voinței divine. I ask you to teach them how to receive everything God wishes to give them. Aș vrea să înveți cum să primească tot ceea ce Dumnezeu vrea să le dăruiască. Teach them how to come before God in silence and stillness, receiving everything. Învață-i cum să vină în fața lui Dumnezeu în tăcere și liniște, primind totul. Teach them how to be perfectly resigned to the divine will. Învață-i cum să fie perfect resemnați voinței divine. I ask you to increase in every one of them the grace of humility. Te rog să crești în fiecare dintre ei harul umilinței And I ask you to help them to be obedient to God's call. și te rog să îi înveți să fie ascultători și supuși chemării lui Dumnezeu. We pray all of this in His divine will. În această rugăciune, în voința divină. In the Father, the Son, În and the numele Holy Tatălui Spirit. și al Fiului Amen. și al Sfântului Duh. Amin. Thank you, everyone. Hope you have a lovely night. Thank you, Derek.